Prelegerea lui Tess acum pe final a fost una plăcută de toată lumea. Am văzut că toți cei de la Capricci au apreciat-o ca persoană, pentru că este o persoană inteligentă, pentru cum gândește, pentru cum și-a exprimat tot timpul punctul de vedere. A fost foarte apreciată și, de asemenea, și cuvintele ei au fost foarte potrivite, aș putea spune, în aceste momente. Chiar mi-a plăcut tot ce a spus. Ați văzut că a spus că nu are niciun regret, că toate lucrurile s-au întâmplat cu un scop și că toată această experiență a făcut-o să învețe anumite lucruri și să poată să fie omul care este și să meargă mai departe. Nu regretă nimic din tot ce s-a întâmplat. De asemenea, așa a cerut scuze și față de Robert dacă l-a rănit sau l-a supărat cu ceva. A avut această tărie de caracter. Am văzut și acolo în casă când și-au luat la revedere că le-a spus lui Robert și Ionelei să fie fericiți, să aibă grijă unul de celălalt și că, într-adevăr, nu are niciun resentiment. Eu chiar l-am văzut pe Robert emoționat, hai să spunem nostalgic, în toate aceste momente când s-a derulat acest material cu părerile lui Tess înainte de a fi eliminată, cu acel testimonial și mai apoi toată discuția de aici din live de la Capricci. Mi s-a părut destul de emoționat și nostalgic, de aceea eu rămân încă la ideea că ceva acolo în suflet mai are pentru ea, pentru că este vizibil, zic eu.